up. Please don't wake me from this nightmare. So please don't wake me up. Please don't wake me from this nightmare. Ok, salutare toată lumea, eu sunt Ner și bine v-am găsit la un nou tutorial. Dați să dau puțin muzica mai încet, sper că e ok. Vreau să vă arăt acum cum filmez eu cu OBS, adică sper să nu fie muzica prea tare, de aia o dau mai încet. Adică vreau să vă arăt setările care le am eu și cum să filmați decent, ok. Păi haideți să intrăm în setări. Avem aici la general, l-am pus pe limba română. Na, copiați voi cam ce am eu pe aici. La codare, ce am eu aici, trebuie să încercați și voi să vă puneți dacă vă merge, e super. Acum, na, s-ar putea, eu le-am pus mai pe low, că nu vreau să am, să mi se blocheze filmarea imediat. Aș putea să le pun pe high, dar acum nu vreau să risc, știți? Setări difuzare, aici unde mi se păstrează mie videoclipurile. Aici vă puneți voi. Video. Aici setați cum vreți să fie, gen eu filmez în 720p, dacă vreți să fie în 1080p, mi se pare că puneți 1280, nu mai știu exact toate astea, dar eu așa vă filmez, e mult mai bine. FPS-urile care vreți să le aveți, eu unele jocuri le filmez în 30 de frame-uri pentru că nu vreau să am probleme, iar unele în 60. Am urmat 30 de la ultima filmare. Avem aici audio, mi-am setat eu microfonul. Aici vă puneți, de fapt aici cred că o să, nu o să trebuiască să interveniți voi cu mare lucru. La taste, aici nu aveți ce să căutați, numai în caz că vreți să vă puneți microfonul pe mod de pe tastă. Eu mi l-am pus pe num plus. Așa. Aici începe registrarea, foarte important să vi-l puneți pe o tastă pe care știți că nu apăsați frecvent. Eu mi-am pus pe F9 și F10, acum depinde și de voi. La avansat, aici neapărat trebuie să copiați ce am eu, să aveți și voi, să încercați, mă rog, dacă vă merge. Chiar ar trebui să vă meargă, nu știu, nu cred că ar fi ceva diferit. Dar da, aici este, nu știu, să faceți așa. Asta e poarta de zgomot a microfonului. Încercați și voi să faceți așa. Și aici nu mă bag, aici nu cred că am făcut, nu am intrat niciodată. Da, și cam astea sunt setările. Acum, cum să faceți voi să filmați un... să zicem că vreți să filmați, nu știu, un joc. Dați click dreapta, aici pe spațiu alb, dați adaugă și dați pe captura jocului. Alegeți un nume, eu îi pun numele test, îl voi șterge după și aici selectați voi. Gen, intrați în Minecraft, să vă apară aici, Minecraft, nu știu ce. Bifați Minecraft. Bifați, întinde imaginea pe tot ecranul, ignoră raportul aspectului și inversează cursorul la click. Astea sunt importante să le bifați ca să vi se vadă ok. Bifați ok, mă rog, și când vreți să filmați, intrați așa, trebuie neapărat să bifați căsuța aia când sunteți în joc, vreți să filmați, intrați în joc și în timp ce sunteți în joc apăsați pe F, care, tasta care vi-ați pus-o voi. Și începe filmarea, iar când vreți să o opriți, apăsați pe cealaltă tastă și vi se oprește filmarea. Păi, lume, sper că v-a ajutat acest videoclip informativ. Dacă v-a ajutat, nu uitați să lăsați acel buton de like. Dacă aveți probleme, să-mi lăsați în comentarii și da. Păi, până data viitoare, eu am fost Nerd și vă salut. Pa, va!